ziua și bun găsit, stimați telespectatori, la o nouă ediție a revistei presei aici la Capital TV. Începem să răsfoim împreună ceea ce scriu ziarele și avem un breaking news care spune cam așa. Breaking news. Primarul în funcție al orașului Călăraș și lider al organizației județene a Partidului Național Liberal, domnul Dan Drăgulin, a murit din cauza noului coronavirus. Primarul era internat la Spitalul Matei Balș din capitală și a încetat din viață în această dimineață. Potrivit apropiaților, el suferea de diabet. Daniel Ștefan Drăgulin, primar al municipiului Călăraș din 2012, a pierdut cursa electorală pentru un nou mandat, fiind învins în 27 septembrie, de către candidatul PSD Marius Grigore Dulce. Liberalii au transmis condolențe familiei. Așadar, iată, COVID nu alege, ca să spun așa. Un cunoscut jurnalist, care dintre ei, ia să vedem, Turturică, domnul Dan Turturică, fost redactor șef al publicației România Liberă și al site-ului Digi24, a lansat o propunere scandaloasă, scriu cei de la știri pe surse. Acesta dorește implementarea unui sistem de poliție a gândirii, în baza căruia pacienții cu forme grave de COVID-19 să fie sau nu primiți la terapie intensivă. Da, știu, nu e prea creștinește, dar parcă nu ar fi o idee rea, spune Turturică, ca admiterea la terapie intensivă să se decide și în funcție de postările pe Facebook pe subiectul COVID pre-îmbolnăvire. Nu prea înțeleg ce vrea să zică domnul Turturea, dar mă rog, în România libertatea de exprimare este garantată de articolul 30 din Constituție și articolul 34 prevede că dreptul la ocrotirea sănătății este garantat. Potrivit articolului 29 aliniatul 1 din legea 46/2003, în cazul în care furnizorii de servicii medicale sunt obligați să recurgă la selectarea pacienților pentru anumite tipuri de tratament care sunt disponibile în număr limitat, selectarea se face numai pe baza criteriilor medicale. Mai îngrijorător, asemenea discursuri extremiste se regăsesc pe alocuri și în lumea medicală. Spre exemplu, Cristian Oancea, managerul spitalului Victor Babeș din Timișoara, a transmis joi un mesaj celor care iau în derâdere măsurile de protecție sanitară. Să se trateze cu terapie alternative, să nu încarce sistemul sanitar, a spus medicul la Digi24. Bănăne, eu cred că voi din cauza COVID-ului ăsta ați luat-o pe arătură sau ați început să fumați tot felul de chestii alternative, probabil. Și de aici și declarațiile astea ale voastre pe Facebook. Ci cu omul mulți, știi? Nu omul, dar mulți, la modul general. Atunci când n-au ce face, intră pe Facebook și se uită, când la unii, când la alții. Și la un moment dat începând să plictisească foarte tare, încep să tasteze. Acum ce le iese din puțul adânc al gândirii, doar ei știu. Iată-l și pe domnul Dan Turturea, pardon, Turturică, care a turturit o chestie, din punctul meu de vedere, subscriu la ceea ce au scris cei de la știri pe surse, absolut scandaloasă. Măi, na, Dane, nu poți să spui așa ceva, pentru că pur și simplu nu poți. În primul rând că n-ai cum. Dar, mă rog, la unii se poate. Ludovic Orban face un apel către români să nu se mai ducă la nunți. Ți-ai găsit, domnul Orban? Păi românul, când e vorba de chef, de mâncare, de băutură, deci mai contează că mai trebuie să scoate și bani din buzunar la nunțile alea. Domnule, să mergem la nuntă, să ne distrăm. Deci, Ludovic Orban a făcut un apel către cetățeni să nu mai participe la evenimente private sau nunți, asta pentru că acolo pot fi adevărate focare de COVID-19. Le recomand oamenilor să nu mai meargă acolo. Am văzut evenimente nunți de 300 sau 350 de oameni unde nu se respectă nicio regulă. Păi ce regulă vrei să respecte? Ai văzut un românașul să se ducă la nuntă, să nu danseze, să nu curgă transpirația pe spatele, pe cheptul lui acolo după ce a mâncat o ciorbă, o
zamă, o sarma, o ce ori mai mânca ăștia pe la nunți acum, că n-am mai fost la o nuntă, cred că de vreo 3 ani. Ai văzut așa ceva? N-ai să vezi, domnul prim-ministru, că stă în cultura noastră urbană chestia asta. Să nu se dea românul un pic în spectacol la nuntă. Te-ai găsit, apropo de chestia asta, tot la știri pe surse, Ludovic Orban susține că va propune sistarea evenimentelor private, asta pentru că în cadrul la astfel de evenimente nu se respectă regulile și mulți oameni nu poartă mască. Acum vedete și pe Matalena Orban ducându-te la o nuntă și purtând masca. Îți dai seama că în biserică când e cu nună pop, apoi a doi acolo, când îi binecuvântează sau ceva, ce, cum le dă pișcotul ăla? Le dă masca jos? Ce face? Cum face? Îl vezi pe popă cu masca la gură, zicând, se mărită roaba lui nu știu care, cu robul și alea. Hai să fim serioși. Da, mă rog, Matale, poți să propui chestia asta. Că ești acolo, la guvern, și ai pâinea și cuțitul încă în mână. Societatea de Medicină Familiei solicită demiterea consilierului premierului Virgil Guran, pe numele său, pentru o declarație considerată cinică și irresponsabilă, în care acesta compară medicii de familie cu militarii trimiși la război, unde mai mor unii dintre ei, din păcate. Premierul Ludovic Orban a spus că va avea o discuție cu ministrul și cu reprezentanții medicilor de familie, iar în ceea ce privește declarațiile lui Virgil Guran, acesta a precizat că nu este la curent, punctând totodată că dacă afirmațiile au fost nepotrivite, atunci își cere el scuze. Uite, s-au inflamat și medicii de familie. Bă, nene, dar nu mai poți să deschizi gura în țara asta, nu mai poți să spui o prostie, o prostioară, că se poartă, unele chiar sunt amuzament pentru noi, că gata, se inflamează toți. Acum, mai greșește omul, erare humanum est, nu e așa? Dar de aici până la aici cere demisia... Câți politicieni ne-au spus prostii? Avem și noi pe aici prin județ, avem în toată țara. Ia că v-ați săturat de domnul Virgil Guran, care, culmea, din câte știu, e și hunedorean pe deasupra. Hai să mergem la alt site online, să vedem dacă mai găsim ceva interesant. Nu, și asta scrie de Dan Drăgulin, de primarul din Călăraș. Ia uzi, Nelu Tătaru, Nanelu, ce faci, Matale, aici? Ministrul Sănătății, Nelu Tătaru, ocupă prima poziție pe lista candidaților PNL la Camera Deputaților, iar la Senat lista este deschisă de Iulian Băca, reprezentant al organizației PNL Bârlad și consilier personal al primarului Dumitru Boroș. Lista candidaților PNL Vaslui pentru alegerile parlamentare a fost aprobată duminică în cadrul ședinței Biroului Politic Județean. Și uite așa, taica Nelu Tătaru, iaca, vinii în pole position, mai așa se zice în moldovenește, pe lista candidaților PNL la cămăruța deputaților. De ce nu? Până la urmă, domnul Nelu Tătaru s-a descurcat destul de bine din postura de ministru al sănătății, zic eu, ci că piața chiriilor ar fi lovită de pandemie, scrie Adevărul. Pandemia a schimbat inclusiv anul universitar, ceea ce are impact pe piața chiriilor în marile centre universitare, în București, în Cluj-Napoca, în Timișoara, în Iași, care de ani de zile trăiesc cu această piață de pe urma studenților. În fiecare an, lunile septembrie și octombrie, care coincid cu începerea anului școlar, universitar, se caracterizau printr-o cerere foarte mare pe piața chirilor, ceea ce ducea la creșteri de 5-10% ale prețurilor. Anul acesta însă situația s-a schimbat, chirile au scăzut cu până la 20% în funcție de amplasament. Nu las că nu-i greu, nu-i rău așa, pentru că până la urmă în centrele astea universitare mari cereau unii pe cât o cămăruță, cât nu făcea, pe cuvântul meu,
Parcă le-a uitat Dumnezeu măsura la bani la română în ultima vreme când vor să vândă sau să închirieze ceva. Zici că oia care apelează la serviciile lor ar face banii cu ciocanul sau la imprimantă în condițiile în care salariul minim pe economie. Eu nici nu vreau să mă gândesc cum se descurcă doi părinți, de exemplu, care lucrează cu salariul minim pe economie și au deținut un copil în facultate și poate mai au vreunul în școala generală. Deci, chiar nu știu. Chiar nu pot să-mi imaginez cum se descurcă oamenii ăștia. Pe surse, guvernul mai are la dispoziție câteva zile pentru a contesta la Curtea Constituțională rectificarea bugetară care cuprinde și majorarea pensiilor cu 40%. Totul după ce PSD a eliminat din lege majorarea de 14% făcută de guvern. Conform unor surse, Realitatea, marți ar urma să fie atacată la Curtea Constituțională a României această rectificare bugetară. Noi stau și mi-aduc aminte că săptămâna trecută, parcă, sau imediat după alegeri, nu mai știu exact când, eram pe o terasă și beam o cafea, erau tot felul de domni pe acolo, printre altele vine și unul de la Plus, evident, cu filozofia aferentă membrilor Plus, și ușor, ușor discuția a ajuns la această majorare de 40%. Moment în care domnul plusist, nu știu dacă acum mai e sau nu, că zice că își dă demisia, dar mă rog, e treaba lui, zicea, da mă, să ne dea, că dacă au zis că ne dau, să ne dea. Păi acum stau și mă întreb și eu că parcă plata pensiilor ăstora, eu n-am nimic, domn, să vă dea, că vorba aia, dar 40% e un pic cam mult și dacă pensia se bazează pe principiul contributivității, având în vedere că în țara asta lucrează, câți oameni lucrează și pe ce salarii lucrează, de unde, Doamne iartă-mă, bani la bugetul de pensii? Dar, mă rog, să vă dea, ce să zic, la fel cum e și chestia aia, cu să dubleze alocațiile copiilor. Asta e. Să vă dea. Dacă au votat-o, să vă dea. Mie mi-ar plăcea să vină PSD-ul, de exemplu, la putere, că PSD-ul tot zice să se dea, să se dea. Și să văd de unde dau ei banii ăștia. Bă, dacă reușiți să dați banii ăștia, jos pălăria. Asta e. Alianța momentului este între Tăriceanu și Ponta. Va fuziona ALDE și Pro-România. Se negociază deja listele pentru alegerile parlamentare. Ce să zic? O să fie show. O să fie foarte interesant. Doar eu știu câteva personaje, foste peneliste, acum pe la ALDE, care vor fuziona cu Pro-România, unde se regăsesc mulți PSD-iști. Interesant de urmărit și de comentat. Dar la momentul potrivit toate lucrurile acestea. Ia să vedem ce zice articolul ăsta. Mi se pare interesant titlul, dar e cam vechi. Așa că e vechi în sensul că e din data de 9, nu mă apare. Vedeți, e luni. Și dacă e luni, ziariștii sâmbătă și duminică n-au scris. Dar de ce n-au scris? Pentru că au avut și ei weekend, nu-i așa? Tu ai făcut ceva în weekend? N-ai făcut nimic? Da? Aha, deci ai făcut ceva. Uite, ministrul finanțelor publice Florin Câțu a transmis duminică un mesaj pentru liderul PSD Marcel Ciolacu. Somez PSD să oprească terorismul economic. Păi domnul Câțu Mâțu, cum vă spun ăștia, ce vreți dumneavoastră să spuneți cu terorismul ăsta economic? Uite, Câțu susține că toate partidele care cresc cheltuielile bugetare sau reduc veniturile la buget sunt vinovate de terorism economic împotriva României, iar derapajele PSD pot duce la reducerea cu cel puțin 13 miliarde de euro a fondurilor Uniunii Europene pentru România și la scăderea ratingului de țară, conform news.ro.
Domnule Ciolacu, a spus domnul Câțu, ajunge somes PSD să oprească terorismul economic. Toate partidele care în acest moment dificil pentru economia globală forțează creșterea deficitului bugetar prin legi care cresc cheltuielile bugetare sau reduc veniturile la buget, sunt vinovate de turism economic împotriva României. Da. Păi na. Ce să facem? Dacă nu e una, e alta. Hunedoara Liberă ne spune așa: mai mulți directori de teatre din țară ar urma să participe astăzi la Camera Deputaților la o dezbatere privind proiectul de lege pentru modificarea ordonanței referitoare la managementul instituțiilor publice de cultură. La Comisia pentru Cultură, Arte, Mijloace de Informare în Masă de la Camera Deputaților se va dezbate proiectul de lege pentru modificarea și completarea ordonanței de urgență a Guvernului privind managementul instituțiilor publice de cultură. Așa, sunt așteptați Ion Caramitru, managerul Teatrului Național Ilie Caragiale din București, președintele Uniter Tompa Gabor, Cristian Hagiculea, directorul general al Teatrului Național Vasile Alexandrii din Iași, Ada Hauswater, manager la Teatrul Național Mihai Eminescu de la Timișoara, Alexandru Băureanu, managerul Teatrului Național Marin Sărescu din Craiova și alți manageri de astfel de instituții. Restricții de trafic aflăm că sunt pe autostrada A1 Sibiu-Deva, respectiv de la kilometru 272 la 274, sensul de deplasare Sibiu-Deva în zona localității Săliște, de la 284 la 286, în afara localității Miercurea Sibiului, au loc lucrări de reparații a porții carosabile. Era semnalată și ceață pe autostradă. Să vedem ce ar mai fi. Ce ar mai fi? Ar mai fi faptul că Tiberiu Iacob Riții, primarul municipiului Petroșani, a fost nominalizat la sfârșitul săptămânii trecute pentru un loc pe listele pentru alegerile parlamentare, dar acesta a refuzat, declarând că își dorește să rămână la Petroșani pentru că are foarte multă treabă de făcut în municipiul Petroșani. Așa. Cam asta ar fi. Mi se spune că nu mai este nici timp. Ce să zicem? Vă mulțumim tuturor pentru atenția acordată. Rămâneți în continuare cu Capital TV. Numai bine!